Bun găsit la raportul de gardă live. Sunt Adriana Boată, editor raportul de gardă.ro. Discutăm astăzi despre planul european de combatere a cancerului și mai exact despre diferențele de acces dintre țările din estul Europei și cele din vest. Subiectele au fost dezbătute în cadrul unui eveniment online organizat de Centrul pentru Inovație în Medicină. Iar invitatul nostru special din seara aceasta este domnul dr. Marius Geantă, președintele centrului și cel care a moderat evenimentul. Bun găsit, domnule doctor! Mulțumim că ne-ați acceptat invitația! Bună seara! Mă bucur că nu sunt moderator și în această seară. Trec de partea cealaltă a baricadei. În plus, alături de mine se află editorii raportului de gardă.ro, dr. Bianca Gucoș și dr. Maria Corbu, care de asemenea au asistat la evenimentul online. Bun găsit, fetelor! Bun găsit! Mulțumim de invitație! Bună seara! Voi nu prea aveți de ales să fie vorba între noi pentru evenimentul ăsta. Înainte de a discuta despre principalele teme dezbătute, trebuie să spunem că la eveniment au participat peste 100 de persoane. Și îmi spuneați, domnule doctor, înainte să intrăm în live, că v-au atras atenția niște prezențe în cadrul evenimentului, oameni care s-au înscris. Să spunem că cele peste 100 de persoane, peste 110 persoane au asistat numai pe platforma Zoom, nu vorbim despre audiența care s-a însumat pe diversele pagini de Facebook și mulțumim Calea Europeană pentru că a preluat fluxul nostru de astăzi. Ce este remarcabil este următorul lucru. Am avut printre cei care ne-au urmărit astăzi, deci nu pe lista de speakeri, câteva personaje extrem de interesante. Directorul executiv al Think Pink Europe, de exemplu, a fost alături de noi. Fostul președinte al Asociației Europene de Hematologie, actual director medical la Institutul Național de Cancer din Paris, a fost alături de noi. Și foarte interesant, ministrul ajunt al sănătății din Croația, țară care deține președinția rotativă a Uniunii Europene, președinția Consiliului Uniunii Europene. Așadar, am avut o listă de speakeri, cred eu, impresionantă, 14 speakeri în 2 ore, m-am și spus, e un record practic, de ceva obișnuit la evenimentele Centrului pentru Inovație în Medicină. Și am avut în același timp un auditoriu, eu am numit numai 3 persoane, dar întregul profil de audiență pe care am avut-o astăzi este absolut, absolut remarcabil. Și sunt absolut optimist că mesajele care s-au transmis și pe care noi o să le reluăm sau comentăm în această seară se vor difuza foarte repede, nu doar în România, ci și în afara țării. Așa este. Sperăm că mesajele din cadrul evenimentului vor ajunge la cât mai mulți oameni, pentru că au fost mesaje importante și intrăm în începutul conferinței pe care a deschis-o doamna consilier prezidențial Diana Loreta Păun. Voi citi mesajul dumneiei, cele mai importante mesaje de fapt. Pandemia a relevat necesitatea consolidării colaborării în asistența medicală. Planul European de combatere a cancerului are 4 piloni. România înregistrează deficiențe la nivelul tuturor. Cancerul pulmonar, colorectal, mamar prezintă rate mari de mortalitate. Ratele de supraviețuire la 5 ani pentru cancerele care pot fi tratate sunt cu mult sub mediile europene. Screeningul este scăzut. Practicile de screening sunt de calitate suboptimă. Este nevoie urgentă de îmbunătățire pe cele 4 paliere. Noua strategie 2021-2027 reprezintă o șansă pentru noi de a valorifica oportunitățile externe, de a dezvolta strategia de sănătate pe termen lung în direcția sustenabilității. Președintele României, domnul Klaus Iohannis, sprijină aceste demersuri. Acestea au fost mesajele cheie ale dumneei. Cum le comentați în contextul în care Planul European de Cancer, iată, reprezintă o așa mare oportunitate pentru România? Pandemia a adus sistemele de sănătate în punctul în care trebuie să se reformeze, a spune, cu orice preț. Iar la nivel european avem cel puțin avem o boală, cancerul, și cel puțin 2 inițiative, Planul European pentru Cancer și Misiunea de Cercetare pentru Cancer, vom vorbi și despre aceasta astăzi, care pot să fie, să reprezinte acele instrumente și respectiv acea boală în care sau
în relație cu care poate noi, la nivelul Uniunii Europene, vom începe să acționăm într-un mod diferit. Știm că sănătatea nu este o competență a Uniunii Europene, ci este o competență a statelor membre, dar s-a spus astăzi, a spus membru Parlamentului European, domnul Marinescu, Marian Jean Marinescu, a vorbit despre alte două domenii, turismul și energia, care nici ele, potrivit tratatului Uniunii Europene, nu sunt de competența Uniunii Europene, a Comisiei Europene, ci de competența statelor membre, dar în ambele domenii, în turism și în energie, la nivelul Uniunii Europene s-a găsit o formulă de colaborare, de leadership și de împărțire cumva a modului de lucru împreună cu statele membre. Aceasta este oportunitatea pe care criza COVID a adus-o din perspectiva politicilor publice pentru cancer, iar mesajul pe care doamna conferențiar Diana Loreta Păun l-a adus astăzi vine tocmai în acest context în care este nevoie, acum pe măsură ce pandemia pare că este în declin, sperăm că este în declin, să ne gândim cum am putea să reformăm sistemul de sănătate, având pe masă obligativitatea de a genera o nouă strategie națională de sănătate în acest an și la fel Planul Național de Cancer. Ambele trebuie să fie conectate cu inițiativele europene. Iată că în continuare, cancerul rămâne una dintre principalele și cele mai discutate probleme de sănătate publică și asta nu ne miră. Înainte de a trece la următorul speaker din cadrul evenimentului despre care discutăm astăzi, trebuie să menționăm că pe 4 februarie 2020, la Bruxelles, s-a setat începutul strategiei pentru realizarea Planului European de Control al Cancerului în cadrul evenimentului Europe's Beating Cancer Plan. Și tot cu această ocazie s-a lansat și raportul Comparator on Cancer in Europe pentru anul 2019. În cadrul evenimentului l-ați invitat pe domnul Nils Wilking, profesor asociat la Karolinska Institute. Care au fost mesajele lui Bianca? Profesorul Wilking a prezentat cele mai importante date legate de evoluția cancerului în Europa în ultimii 25 de ani. Și vedem cum rata de supraviețuire a crescut pentru toate tipurile de cancere, dar se mențin diferențe mari între țări. Și profesorul Wilking a menționat exemplul cancerului pulmonar, care știm cu toții că are o mare povară la nivel global, dar și în Europa. Și vedem că în țări mai dezvoltate, în țări cu un nivel de trai mai ridicat din Europa, rata de supraviețuire la 5 ani a crescut cu până la 25%, însă în țări precum România sau Bulgaria, aceasta abia ajunge la 10%. De asemenea, accesul la noi tratamente este marcat de această diferență între estul și vestul Europei. Accesul la tratamentele noi în țările slab dezvoltate a fost de aproximativ 10-20% din nivelul identificat în cazul țărilor aflate în top 5 în ceea ce privește nivelul de trai. Și vedem și modul în care s-au schimbat tipurile de tratamente. Începând cu anii 2000, vedem că se aprobă mai multe medicamente de tipul terapiilor, tratamente de tipul terapiilor țintite. De asemenea, după 2015 câștigă teren imunoterapia, inclusiv terapiile CAR-T. Dezvoltarea de tratamente merge spre indicații mai țintite, care pot fi definite prin genotipare, de exemplu. Și cele mai mari diferențe între estul și vestul Europei în materie de acces ține de medicamentele din categoria imuno-oncologie. Costurile directe s-au dublat și profesorul Wilking propune schimbarea modelelor de rambursare și subliniază nevoia a două instrumente extrem de importante. Existența unor planuri naționale pentru controlul cancerului în țările în care acestea există și acestea trebuie să fie, desigur, comprehensive, dar și existența datelor, existența registrelor naționale de boală, care să cuprindă tot așa date foarte importante legate de tratamentele pe care le au pacienții. Toate acestea sunt instrumente extrem de utile. Să spunem că headline-ul evenimentului este cum facem ca să nu mai existe nicio distanță între est și vest, micșorăm distanța între est și vest, folosind inovația în oncologie.
Raportul despre care a vorbit Bianca și pe care l-a prezentat profesorul Wilkins, de fapt ne spune că atunci când ne uităm la inovația în oncologie și avem exemplul imunoterapiilor, există tendința ca această distanță între est și vest să se mărească. Accesul la imunoterapie este evident mai mare în statele din vestul Europei în comparație cu cele din estul Europei, iar asta pune probleme. Noi deja vorbim de aproximativ 7 ani, 8 ani despre imunoterapie. Nu mai reprezintă neapărat o noutate foarte mare, dar cu toate acestea diferențele sunt foarte mari. Ce să mai vorbim dacă ne uităm în zona medicinii personalizate, a testărilor comprehensive genomice, care vin cu, să spunem, o ofertă extrem de ambițioasă, dar extrem de complicată, de complexă, pentru că modificările în relație, de exemplu, cu imunoterapiile sunt mult mai vaste, nu presupun doar alocări financiare și o cale de acces, ci presupun mult mai multe lucruri despre care vom vorbi mai târziu. Așadar, există riscul ca toate aceste inovații și legate de medicina digitală, de fapt, să mărească diferența est-vest. Și atunci trebuie să ne uităm cu toții cum putem folosi aceste inovații pentru a le acorda pacienților din estul Europei, inclusiv din România, aceeași șansă la viață și aceeași calitate a vieții și același prag de supraviețuire cum au pacienții în statele cel mai bine cotate din acest punct de vedere. Așa e, iată că din nou ați reușit să surprindeți tabloul ăsta individual la nivelul pacientului în cazul unor boli precum cancerele, pentru că îmi amintesc că evenimentul din emisiunea cu numărul 3 a raportului de gardă live, când ați reușit să comentați atât de uman un medicament prezentat la ASCO 2020, un eveniment care mi-a rămas în minte și de fiecare dată reușiți să aduceți aceste date aparent abstracte în apropierea oamenilor, acolo unde ele de fapt contează. Aș comenta și aș spune că în mod clar ceea ce noi discutăm, comparator report, statistici, cifre, politici, planuri, Planul European de Cancer, misiune și așa mai departe, pentru cei mai mulți oameni sună în cel mai bun caz abstract. Însă trebuie să spunem că viața noastră tuturor nu se poate schimba dacă nu trecem prin toate aceste etape. Și dacă am ajuns în acest punct, cred că trebuie să ne amintim cum a început totul. Iar tu, Adriana, și tu, Bianca, erați de față la Congresul Alianței Europene de Medicină Personalizată de la Belfast, când am anunțat ideea de a promova în timpul președinției României la Consiliul Uniunii Europene, care a avut loc anul trecut. Conferința despre care vorbim se întâmpla în urmă cu 2 ani și ceva. Am vorbit despre prioritizarea cancerului. Și sigur că impactul n-a fost cel așteptat. Trebuie să spunem că la nivelul Comisiei Europene, o lungă perioadă de timp, n-a existat niciun interes pentru a prioritiza cancerul, dar anul trecut, o suprapunere fericită, sau poate chiar mai mult de atât, a făcut ca în timpul președinției României la Consiliul Uniunii Europene tema să ajungă foarte sus pe agenda publică, iar ceea ce părea o idee atunci, exprimată și de noi printr-un document de poziție, este sau tinde să devină ceva concret, și anume un plan, ceea ce nu înseamnă că trebuie să rămână ceva scris pe hârtie sau în format electronic. Este un document viu, este în dezvoltare. Putem să venim și am contribuit și noi pe parcursul consultării publice cu sugestii, tocmai pentru a putea să schimbăm modul în care pacienții români sau cetățenii, dacă vorbim despre prevenție, ar putea să beneficieze de inovație în relație cu cancerul. De aceea vorbim atât de mult despre aceste lucruri, pentru că fără acești pași nu putem să ajungem la obiectivele pe care ni le propunem, tocmai pentru că sistemul de sănătate este mult mai complex decât în urmă cu 40-50 de ani, când apariția unui medicament era suficientă pentru a ajunge foarte repede pe piață,
guvernele nu își puneau problema prețului pentru că era evident mult mai mic decât suntem obișnuiți acum și, în general, acel medicament era dezvoltat și folosit pe principiul one size fits all. Era administrat tuturor. Ne gândim la chimioterapie. Acum lucrurile, sigur că s-au schimbat foarte, foarte, foarte mult. Peisajul este complex și complexitatea aceasta trebuie să se regăsească și în acțiunile de policy și de advocacy, cum este cea pe care am organizat-o astăzi și pe care o continuăm în această seară. Și în limbajul nostru al tuturor până la urmă. Mergem mai departe, îl pomeneați mai devreme în discuție pe domnul europarlamentar Marian Jean Marinescu. Voi citi mesajele dumnealui Chei și urmează să le comentăm. Peste 90% din banii din cadrul Horizon 2020 ajung în țări din vestul Europei din cauza aplicării criteriului excelenței, care nici el nu este foarte bine explicat. Avem nevoie de cercetare și inovare și de acces la aceste fonduri în toate statele membre. Inițiativa pentru medicamente inovative trebuie implicată mai mult pentru a le oferi tuturor cercetătorilor oportunitatea de a accesa fondurile. Este nevoie de un sistem european comun pentru stabilirea prețului care să ofere tuturor acces în acest domeniu. Ceea ce avem de fapt nevoie este cercetare, dezvoltare, inovație și apoi acces la rezultate. De asemenea, avem nevoie de transparență pentru a ști unde au fost investiți banii și către unde se îndreaptă cercetarea. Referirea pe care o face Marian Jean Marinescu, unul dintre cei mai vechi și respectați europarlamentari români, la programul Horizon Europe are foarte mult sens. O componentă esențială în reducerea distanței est-vest ține de inovație, de cercetare, dezvoltare, inovare și de accesul oamenilor la cercetare, dezvoltare, inovare. Nu doar atunci când vorbim despre imunoterapii vedem că diferența se mărește, dar diferența este colosală, este un hău, dacă pot să mă exprim așa, între ceea ce înseamnă cercetarea oncologică dincolo și dincoace de fosta cortină de fier, de fapt. Sigur că dacă ne propunem echitate, este cuvântul cheie pe care îl folosește și comisarul Stella Kyriakides atunci când ne referim la pacienții cu cancer, nu putem să ne așteptăm ca distribuția fondurilor să fie de cercetare, să fie ca până acum, și anume 90 ceva la sută în vest și ce mai rămâne în est. Pentru că e evident că, în cel mai bun caz, rezultatele cercetării vor fi generate în vest, iar noi cei din est, care contribuim la bugetul de cercetare al Uniunii Europene, ghiciți ce, va trebui să cumpărăm produsul de cercetare din țările din vest. Dar desigur, așa cum spunea și domnul Marinescu, există soluții, dar ele trebuie prevăzute de la bun început în reformularea modului în care cercetarea oncologică ar trebui să se desfășoare. Mulțumim. Mergem mai departe și următorul speaker a fost domnul Victor Negrescu, de asemenea membru al Parlamentului European. Voi citi și în cazul dumnealui mesajele cheie. El începe așa. Putem fi uniți în această problemă a accesului dincolo de viziunile politice diferite. Deoarece este o problemă de importanță europeană. Pe lângă Horizon 2020 există un plan pentru sănătate în care cancerul este prioritatea de top. Dezvoltarea instrumentelor digitale și inovatoare, sănătatea electronică și noile tehnologii ar putea aduce mai multe oportunități, mai ales atunci când produsele ajung la pacienții care pot beneficia de ele. Cu toate acestea, alături de aceste progrese pot apărea probleme de protecție a datelor, iar acestea trebuie de asemenea evaluate. Până la urmă, totul se rezumă la salvarea vieților. Victor Negrescu era ministru al afacerilor europene în pregătirea președinției României la Consiliul Uniunii Europene și din această poziție a contribuit substanțial în tot demersul pe care și noi l-am făcut pentru prioritizarea cancerului. Așadar, este remarcabil cum încă din urmă cu 2 ani a deschis ușa consultării cu societatea civilă și a rămas alături de acest subiect. Într-adevăr, ceea ce spune Victor Negrescu în legătură cu componenta datelor
cred că reprezintă cheia și elementul care ar putea să transforme modul în care ne raportăm la cancer. Dacă vom avea suficient curaj ca să punem datele alături de pacient, datele oricum îi aparțin pacientului, nu văd de ce ar fi altfel, în centrul preocupărilor noastre, probabilitatea de a transforma asistența medicală și probabilitatea de a transforma cercetarea medicală probabilitatea devine din ce în ce mai mare. Dar pentru acest lucru e nevoie de curaj și pentru a combate cumva inerția. Până de curând foloseam termenul de inerție clinică, definind întârzierea cu care de obicei lumea medicală îmbrățișează inovația. Acum am putea să vorbim și despre o inerție a lumii cercetării, care în continuare, atunci când privește către domeniul oncologiei, este tentată să se uite la detalii moleculare, biologice, e absolut firesc. Multe, multe evoluții au venit din această zonă, dar cred că trebuie să ne uităm cu mult mai mare atenție în zona datelor și mai ales în relație cu prevenția. Am spus-o și astăzi, cred că trebuie să ne mutăm de la modelul de a face prevenție ca parte din sănătatea publică către un model de prevenție personalizată bazată pe riscul individual al persoanei. Cred că aceasta necesită o schimbare fundamentală, aduce ideea de interes asupra stării de sănătate la nivelul fiecăruia dintre noi. Pentru asta, sigur că fiecare dintre noi trebuie să înceapă să se cunoască foarte bine și să aibă noțiuni profunde legate de starea de sănătate și să înțeleagă riscurile potențiale, așa încât să poată solicita sistemului de sănătate ceea ce are nevoie. Genul acesta de demers nu este posibil, nu poate să se întâmple în baza unor opinii personale, ci trebuie să se bazeze pe date. Modelul clasic de prevenție se bazează pe opinii personale. Mi se pare că mă doare. Și atunci, sigur, mergi la medic și eventual ai parte de o conduită preventivă. Sau se bazează pe ceea ce sistemul ar putea să-ți ofere. De exemplu, vaccinarea anti-HPV după 10 ani. Și așa mai departe. Cu siguranță nu ne putem gândi la nivelul anului 2027-2030. Nu mai putem să acceptăm o rată de 15% din femei care să fi fost scrinate pentru cancerul de col uterin în 5 ani de zile, așa cum este situația în România. Și o să spuneți ce legătură are acest procent cu ideea de date. Are o legătură foarte mare, pentru că programul de screening nu este bazat pe date, nu este bazat pe o comunicare personalizată, nu este bazat pe un registru de screening, iar din perspectiva guvernanței nu există un sistem de raportare constantă a datelor. Așadar, ceea ce revin și închei cu asta, ceea ce spunea Victor Negrescu legat de folosirea datelor are foarte, foarte mult sens. Înainte de a trece mai departe, dacă îmi permiteți totuși o opinie personală, dar care e validată de mai mulți experți, cred că trebuie să batem bine în cuie faptul că datele și-au demonstrat eficiența în cazul pandemiei. Să nu uităm că ne aflăm în pandemia COVID-19, iar modelul Taiwanului este cel mai grăitor model în care datele și-au demonstrat eficiența și nu a fost nevoie să facem prevenție ca acum 100 de ani în 1918. Dacă aș putea să comentez și eu în completare, deși este un model atât de bun, inerția la nivelul decidenților și la nivelul sistemelor de sănătate și a societăților a fost atât de mare încât cred că foarte puține state au mers pe calea respectivă. Și în general folosirea datelor, aplicațiilor mobile de tracing, aplicațiilor mobile bazate pe data cooperatives, deși păreau în urmă cu 2 luni de zile că ar putea să-și găsească în sfârșit un rol, un loc în sistemul de sănătate, e bine constatăm că de fapt nu se întâmplă lucrul ăsta. Inerția e foarte mare, acesta e mesajul.
Aceasta este și concluzia și mergem mai departe și trecem la domnul Nicolae Ștefănuță, de asemenea membru al Parlamentului European. Voi citi și în cazul dumnealui mesajele cheie și el începe, sau unul dintre mesaje sună așa. Sunt șocat de faptul că situația României în ceea ce privește mortalitatea este aceeași ca în 1995. Indiferent de pandemii, povara cancerului va rămâne. Pacienții cu cancer nu au putut consulta medicul pe durata măsurilor de distanțare socială stricte. Vom vedea anul viitor dacă mortalitatea prin cancer a fost influențată. Personal, am încredere în doamna comisar de sănătate Stella Kyriakides. Trebuie să stabilim o zonă Schengen pentru tratamentul bolilor rare. Realitatea este că oamenii se așteaptă ca Uniunea Europeană să le vină în ajutor atunci când statele membre nu pot. Aceasta este afirmația cheie și a și prezentat niște date extrem de interesante colectate la nivelul Uniunii Europene, întrebați fiind care sunt domeniile în care Uniunea Europeană contribuie, oamenii au numit acele domenii în care, de fapt, Uniunea Europeană nu are competență. De fapt, oamenii spuneau, răspunzând în acest mod la întrebare, spuneau de fapt care ar fi domeniile în care și-ar dori ca Uniunea Europeană să aibă un rol mai mare. Sigur că, și doar atât aș vrea să comentez, este remarcabil, spunea și Victor Negrescu și Nicolae Ștefănuț, au vorbit despre programul de sănătate EU for Health, anunțat de comisarul Kyriakides, primul program de sănătate al Uniunii Europene. Și sigur, e foarte bine că acesta este tipul de reacție față de pandemie. E foarte bine, din câte am înțeles de la cei doi, dar și de la ceilalți europarlamentari, că o componentă importantă în acest program va fi legată de cancer. Însă am îndoieli că poate fi implementat cu succes un astfel de program la nivel central european cu aceiași oameni care până în urmă cu 3 luni de zile spuneau că sănătatea este o competență a statelor membre, iar ei funcționarea Uniunii Europene nu pot să facă absolut nimic. E un discurs pe care noi l-am întâlnit inclusiv la Gastein, vă amintiți, la Forumul de Sănătate din toamnă și l-am auzit de foarte multe ori în timpul campaniei noastre de advocacy pentru cancer ca prioritate. De aceea o componentă importantă pe ce va fi și EU for Health și acest program și planul pentru cancer ține de guvernanța acestui program și de modul în care acesta este condus și este controlat. Pentru că inerția despre care vorbeam mai devreme, mă tem că o vom regăsi la o scară mult mai mare în instituțiile de la Bruxelles, din păcate. Mesaje importante, mesaje dure, dacă le putem spune așa. Am ajuns la ultimul europarlamentar, dar nu cel din urmă, Cristian Bușoi. Care au fost mesajele lui, Maria? Domnul Bușoi a ales un subdomeniu al cancerului, mai exact cancerele pediatrice, și a subliniat cât de important ar fi o evoluție în managementul acestui subdomeniu. Și voi cita: cea mai importantă și cea mai bună oportunitate pentru România cu privire la investiții și alte inițiative ar fi următorul program operațional. De asemenea, recomandările actualizate, registrele actualizate, protecția sănătății publice, îngrijire medicală transfrontalieră și stimularea rețelei de referință în cancerele pediatrice. Inovația în cancerele pediatrice este importantă, toate acestea ar trebui să reprezinte priorități în dezvoltare. Iată. Domnul Cioi, de fapt, este cel care a propus ideea de misiune pentru cancerul pediatric. Și timp de câteva luni aceasta a fost tema, ulterior a fost extinsă către toate tipurile de cancer. Deci remarcăm acest pionierat, a spune, acest curaj de a vorbi nu doar despre o misiune de cercetare pentru cancerul pediatric, ci și despre obiectivul de a eradica la nivelul anilor 2030 cancerele pediatrice. Noi am mai vorbit și pe raportul de gardă.ro, eu în intervențiile de la Radio România Cultural despre diferențele dintre cancerele pediatrice și cancerele adulților.
Teoretic, dacă cercetarea medicală s-ar concentra mai mult asupra cancerului pediatric, probabilitatea ca acestea să fie reduse foarte mult este foarte, foarte mare. De aceea așteptăm cu interes să vedem exact cum va fi definit acest domeniu al cancerului pediatric ca parte și din misiunea de cercetare, dar și ca parte din Planul European de Cancer. Mulțumim. Mergem mai departe și ajungem în panelul de discuții, iar primul speaker este profesor Mark Lawler, member of Board European Cancer Organization. Bianca, care sunt mesajele cheie transmise de acesta? Profesorul Lawler este expert în domeniul medicinei genomice și cunoaște foarte bine situația din Europa Centrală și de Est. Acesta a menționat faptul că e foarte important să folosim această oportunitate, Planul European pentru Controlul Cancerului, pentru a uni Europa în lupta împotriva inamicului nostru comun, care este cancerul, iar cercetarea și inovarea pot aduce schimbarea dorită. Ceea ce ne-a arătat pandemia este că trebuie să acționăm rapid, că trebuie să găsim modalități prin care să aducem inovația acolo unde este nevoie de ea, dar și să tășim datele în mod eficient. Cred că acesta a fost un mesaj cheie și acesta ne-a dat exemplul din Regatul Unit. În doar o lună de la apariția pandemiei, au folosit datele foarte mult în ceea ce privește determinarea poverii COVID-19, dar și poverii cancerului și au reușit să aibă un tablou mai clar asupra situației. Acesta sublinia faptul că este important să folosim datele în avantajul nostru. Ei au avut avantajul de a se mișca rapid și cu datele potrivite se poate identifica problema, dar și soluția. Acesta indică faptul că e necesar să folosim oportunitățile mai bine și să profităm de faptul că noua Comisie Europeană este deschisă la acest lucru. Și un alt punct esențial pe care trebuie să-l menționez este legat de educație. Educația medicilor, a clinicienilor, dar și a oamenilor de știință, pentru că în Marea Britanie cei mai mulți medici oncologi care vin din afară vin din estul Europei și profesorul a explicat faptul că trebuie să permitem clinicienilor să rămână în țara în care se formează, iar Uniunea Europeană are mecanismele pentru a face asta și programele de twinning, despre care am mai auzit în timpul conferinței, sunt o soluție propusă. Domnule ne spune Mark Lawler este extrem de important pentru o persoană care de ani de zile se ocupă cu setarea agendei publice pentru diverse teme din sănătate. După 2 ani și ceva în care cu foarte multe eforturi, acțiuni și inițiative și energie, am constatat că tema este pe agendă. Nu avem nicio scuză să nu folosim momentul, exact cum spune și Mark, de fapt. Dacă ne uităm la universul sau, mă rog, la comunitatea, la liderii de opinie din zona bolilor cardiovasculare, ei au foarte mult de lucru până vor ajunge în acest punct, în acest moment de oportunitate maximă pe care îl are comunitatea oncologică. Legat de educație, spune un lucru foarte important Mark Lawler, am reușit să-i spun numele din prima. Spune de fapt două lucruri. Spune că educându-i pe medici la ei acasă și oferindu-le prin programe de twinning șansa de a profesa la ei acasă, probabilitatea ca ei să rămână acasă e mult mai mare. Și mai spune un lucru. Fără a educa la ei acasă și cunoscând numărul mare de medici din Est educați în stilul estic care merg să lucreze în Vest, e de la sine înțeles că odată ajunși în Vest nu vor performa la nivelul colegilor oncologi care s-au format în sistemul medical din vest. De aceea și noi susținem, o să detaliem în săptămânile următoare, ideea unei curricule educaționale uniformizate la nivelul Uniunii Europene, pentru a ne asigura că și din punct de vedere al înțelegerii al educației medicale, putem să le oferim de fapt același standard pacienților.
Pentru că s-ar putea să putem, prin investiții, să le oferim același tip de spital, să avem echipamente foarte bune, să găsim soluții de acces pe piață pentru terapii, să putem să avem acces la molecule tumor boards pentru a da valoare datelor din analizele genomice comprehensive, dar să constatăm că inerția clinică despre care vorbeam mai devreme, de fapt, e prezentă în continuare. Remarcabil comentariul pe care l-a făcut Marc din acest punct de vedere, ceea ce arată o profundă cunoaștere a realităților din Est, așa cum spuneai, Bianca, a fost și este implicat în multe proiecte în domeniul oncologiei în Estul Europei. Și ne bucurăm că a avut ocazia să le prezinte într-un asemenea eveniment, alături de alte opinii extrem de pertinente. Tot despre educație a vorbit și domnul profesor Eniu, vom discuta despre mesajele sale mai târziu, dar mai întâi revenim în sfera României și îl avem pe domnul secretar de stat Andrei Baciu. Îi voi citi mesajele cheie. El spune așa: în ultimii 10 ani, România a făcut pași importanți în ceea ce privește povara cancerului. Bugetul a crescut de 10 ori în ultimii ani. Au fost făcute progrese în ceea ce privește noile molecule și metodele de screening. Acest eveniment, face referire la evenimentul online despre care vorbim și noi, setează baza pentru planul de combatere a cancerului. Este foarte important să avem o abordare coordonată și integrată. Trebuie să țintim în special prevenția, diagnosticul precoce, medicina personalizată, digitalizarea, rolul central al imunoterapiilor, educația și accesul la informație, atât pentru pacienți cât și pentru medici, și dezvoltarea programelor de twinning. Din nou, twinning a fost unul dintre cuvintele cheie de astăzi și care desemnează, de fapt, transferul de cunoștințe într-o formă organizată între centrele din Est și cele din Vest. Și genul acesta fără acest tip de proiecte, îmi vine foarte greu să cred că ne putem alinia din punct de vedere al cercetării și al celor mai bune standarde în oncologie, ne putem alinia la statele din Vest. Intervenția lui Andrei Baciu a fost relevantă și pentru că a conectat ideile din Planul European de Cancer cu discuția locală despre Planul Național de Cancer și, de asemenea, a conectat unele dintre lucrurile discutate în contextul Planului European, și anume medicina personalizată pentru pacienți, în contextul Strategiei Naționale pentru Sănătate 2021-2027, care trebuie să fie finalizată în acest an. La fel, la nivelul anului 2027, nu ne putem imagina că un pacient cu cancer ar putea să fie abordat altfel decât într-o manieră personalizată, înțelegând prin acest lucru nu numai abordarea clasică a personalizării, anamneza, stăm de vorbă cu pacientul, înțelegem multe lucruri despre el, suntem atenți la reacțiile adverse, e în regulă, face parte din medicina clasică. Însă înțelegerea modernă, de fapt, e bazată pe analize de profunzime și pe date, exact cum am vorbit. Iar acum avem oportunitatea, în acest an, de a gândi o strategie pe 7 ani corelată cu toate aceste priorități de la nivel european. Iar această corelare înseamnă, de fapt, posibilitatea, ușa deschisă către finanțare și către dezvoltarea unor proiecte și de infrastructură și de acces și de cercetare absolut de top. Sperăm că așa va fi. Mergem mai departe și îl avem pe domnul Alexandru Rödiger, președintele FPA Oncology Platform, căruia am avut ocazia să iau un interviu anul trecut la Gastein și pot spune că l-aș descrie ca fiind pasionat de a asigura accesul la inovație. Bianca, care au fost mesajele acestuia în cadrul evenimentului? Da, acesta a menționat că prioritatea FPA este aceea de a accelera accesul la inovație în Europa și asta nu înseamnă doar accesul la terapii. Întreaga călătorie a pacientului este mult mai complexă. Mai puțin de 20% dintre medicamentele nou aprobate sunt disponibile în țările din Est,
iar această diferență trebuie adresată. Durează 900 de zile pentru ca o țară din Est să aibă acces la un nou tratament, în timp ce o țară ca Germania are acces rapid. Președintele FPA spune că trebuie să identificăm modul în care planul european pentru controlul cancerului poate adresa această problemă și că accesul pacienților înseamnă mai mult decât rambursarea medicamentelor. Sunt mai multe întrebări, de exemplu, dacă anumite medicamente sunt prescrise, dacă pacienții au acces la ele, dacă sistemul de sănătate e pregătit să absorbă inovația. Și planul european pentru controlul cancerului este o șansă. Prioritizarea cancerului este un semnal important la nivelul Comisiei Europene. Acesta a mai menționat faptul că a pus accentul pe această componentă de educație, de health literacy, despre care vorbim și noi atât de des. Și de asemenea, cum că colaborarea este foarte importantă și că toți stakeholderii trebuie implicați. Componenta de cancer literacy este, de fapt, extrem de importantă și are legătură și cu partea de prevenție. Am vorbit puțin mai devreme și vom vorbi și puțin mai târziu, dar are o foarte mare legătură cu componenta de inovație. În urmă cu 4 ani, când am început să vorbim de mai mult despre cancer și am inițiat raportul sau studiul Atitudini și percepții despre cancer în cadrul populației României, ne-am întrebat ce știu de fapt românii despre inovația în oncologie. Iar de răspunsul la această întrebare se leagă foarte multe lucruri. De exemplu, nivel scăzut de înțelegere, de cunoaștere a inovației în oncologie înseamnă o capacitate redusă de a căuta astfel de soluții. Înseamnă o capacitate redusă de a crede că există soluții pentru boala respectivă. Cu alte cuvinte, dacă nu știe unde a ajuns inovația, o persoană, cu atât mai mult un pacient cu cancer, își diminuează foarte mult șansa de a-și preveni boala, de a o depista precoce, de a o diagnostica precis și de a avea acces la tratament, fie compensat, fie în regim of label sau într-un studiu clinic. De aceea e atât de important să vorbim despre cancer literacy, și să facem, și voi faceți acest lucru constant pe raportul de gardă.ro, să oferiți, să oferim informații la zi despre tot acest val de inovații care vine în oncologie. Un alt lucru asupra căruia aș vrea să mă opresc din ceea ce a spus Alexander Rödiger este faptul că simplul acces la medicament nu mai este suficient, la terapie, nu mai este suficient. Pentru că, de exemplu, atât de mult s-au rafinat mijloacele de diagnostic, încât chiar dacă într-un sistem de sănătate se acordă accesul, compensarea la un anumit medicament, dar pacienții nu pot să se testeze la timp complet, nu pot să aibă acces la un sistem de testare comprehensivă, s-ar putea să nu beneficieze la maximum de valoarea terapiilor care sunt compensate. De asemenea, dacă există timpi foarte mari de întârziere între suspiciunea de diagnostic, primele teste pe care le face un pacient, confirmarea diagnosticului și formularea diagnosticului complet și inițierea tratamentului, toți acești pași, de fapt, care nu țin de, să spunem, inovația terapeutică, influențează, de fapt, rezultatul inovației terapeutice. De aceea, abordarea pe tot lanțul, 360 de grade, cred că trebuie să ne preocupe pe toți, oriunde am fi. Alexander reprezintă FPA, industria farmaceutică, de aceea mă bucură că genul acesta de mesaj vine din partea lui. Pentru a facilita drumul pacientului cu cancer prin sistem a fost propus și ideea de navigator de cancer despre care au vorbit câțiva speakeri mai târziu. Înainte de asta o avem pe doamna Mihaela Geană în continuare, președintele Think Pink Europe,
și al Fundației Renaștere. Eu așa am cunoscut-o pe doamna Mihaela Geană. Și la fel ca și în evenimentul de acum 2 ani, dacă mi-aduc aminte, ea vorbea despre componenta comunicării și a menționat-o și de data aceasta. Care au fost celelalte mesaje, Maria? În primul rând, ar fi important să ne gândim la faptul că Fundația Renașterea și Think Pink Europe, asociație care în acest moment reunește 25 de societăți din întreaga Europa, aceste organizații se centrează pe sănătatea femeii în general și pe cancerul mamar în special. Au experiență îndelungată în ceea ce privește, după cum ai spus tu, educația, o campanie eficientă de comunicare. După cum a afirmat doamna Geană, nu poate să existe o campanie, un plan eficient de sănătate fără o campanie eficientă de comunicare. Iar acum voi cita, este nevoie de diagnostic precoce pentru femeile din România. Trebuie să reducem aceste diferențe. Există diferențe uriașe în ceea ce privește cheltuielile în oncologie. Trebuie să ajungem la o înțelegere economică pentru a putea rezolva aceste probleme prin intermediul twinning-ului. Populația nu este educată, nu este informată și trebuie să schimbe atitudinea vis-a-vis de diagnosticul precoce și de prevenție. Niciun program nu poate avea succes fără o campanie bună de comunicare. Într-adevăr, dacă vorbim despre medicina personalizată, am și spus astăzi, cred că trebuie să abordăm și conceptul de comunicare personalizată. Am văzut o știre în timpul pandemiei cu o echipă, desigur, inimoasă de probabil voluntari, care sfidau normele de izolare socială, cred că încălcau și prevederile ordonanțelor militare, pentru a împărți flyere undeva în Transilvania, flyere prin care invitau femeile să participe la screening-ul pentru cancerul de col uterin. Acum, de-a lungul anilor, am discutat despre eficacitatea acestei metode a folosirii flyerelor. Iar în acest context al pandemiei ne dăm seama cât de ridicolă este metoda de fapt și cât de inutilă. Nu mai vorbim despre acest lucru. Vorbeam mai devreme despre introducerea elementelor digitale în componenta de prevenție și de screening și aici putem să ne gândim inclusiv la profilul în social media al persoanelor pe care le targetăm pentru a înțelege cine sunt influencerii lor, pentru a înțelege care este comportamentul, pentru a înțelege care sunt mesajele la care reacționează și așa mai departe. Un astfel de demers nu poate să existe. Noi vorbim despre femei sănătoase care au vârstă de 40 de ani și ne propunem să realizăm un screening nu doar o dată. Avem o evaluare sau un val inițial și vom reveni peste un număr de ani conform ghidurilor din nou. Dar este halucinant să investim acum bani, să nu colectăm aceste date, să nu mai avem nicio comunicare cu femeia respectivă timp de 3, 4, 5 ani până la următorul val de screening și să ne așteptăm la alt tip de rezultate. Comunicarea personalizată cu femeia sănătoasă cu bărbatul sănătos presupune, cum spuneam, o schimbare de optică, de viziune și de perspectivă și cred cu toată tăria că schimbarea aceasta nu are cum să vină din altă zonă decât din zona non-profit, din zona asociațiilor și a fundațiilor care au experiență, care au înțeles aceste nevoi și au început să dezvolte programe de comunicare personalizată. Trebuie menționat totuși că comunicarea personalizată nu înseamnă scăderea limbajului academic în discuția cu pacientul. În niciun caz. Mergem mai departe și îl pomenăm pe domnul Alexandru Eniu, European School of Oncology, care a vorbit de asemenea despre componenta de educație, dar de data asta s-a referit la medici în principal. Citez.
Nu poți rezolva problema cancerului doar aruncând o mulțime de bani în joc, ci trebuie să îi cheltuiești înțelept pentru a obține cele mai bune rezultate în ratele de supraviețuire. Educația și medicina personalizată pot avea nesfârșite costuri, însă nu putem să dublăm de fiecare dată bugetul. Trebuie să obținem cele mai bune rezultate cu ceea ce avem la îndemână. Este nevoie de un spațiu universitar care să ofere tinerilor medici cel mai bun ghidaj și mentori. O astfel de educație structurată, cu un scop clar, poate fi crucială pentru a schimba situația. Este nevoie de educație și pentru pacienți și pentru reprezentanții lor. Cancerul de sân nu ar trebui tratat de un singur medic, ci de o echipă multidisciplinară. Acesta este mesajul dumnealui și pune în centru de data asta medicul și educația medicului, încă din studenție. Exact, lucrurile se schimbă atât de repede încât, voi, de fapt, voi știți mai bine decât mine, pentru că ați terminat Maria și Bianca facultatea mult mai de curând, dar cred că ce nu s-a schimbat între cele două perioade istorice, practic, e durata stagiului de oncologie. Cred că asta nu s-a schimbat. Are tot o săptămână, nu? Dacă îmi amintesc eu bine. Începe lunea și se termină vinerea cu examen, eventual sâmbăta. Pentru o boală care, iată, este în topul priorităților la nivelul Uniunii Europene, în mod evident este prea puțin pentru un student. Sigur că intersecții sunt și în alte stagii, numai că, vedeți, imunoterapiile sunt prescrise de medici oncologi, terapiile țintite sunt prescrise de medici oncologi, testarea comprehensivă este recomandată în general de medicul oncolog. El este cel care are, să spunem, managementul cazurilor, cel puțin în formele avansate de boală, dar nu numai. De aceea ce spunea Alexandru Eniu are foarte mult sens și mă bucur că European School of Oncology începe să se gândească la un alt tip de educație, la o ofertă educațională extinsă. Am mai spus un lucru interesant și anume că în acest moment foarte mulți medici, și dacă și-ar dori să aprofundeze anumite zone din oncologie, nu beneficiază de o ofertă educațională pe măsură, de fapt. Și aici European School of Oncology își propune să vină și să pună la dispoziția celor interesați ceea ce au nevoie pentru a se educa. Iată câte componente. Este un tablou extrem de complex, putem spune. Mergem Noi mai vorbi... departe. Ar fi un lucru important pentru că educația medicilor are sens în context cu atât mai mult cu cât vorbim despre cancer literacy. Să ne imaginăm o persoană care e foarte educată, poate are cunoștințe în domeniul biologiei, poate să înțeleagă la nivel de detaliu mecanisme, modificări la nivelul genelor, poate să înțeleagă la nivel de detaliu modalității în care acționează medicamentele, poate să înțeleagă chiar un raport de testare comprehensivă. Cum își va găsi pacientul respectiv medicul care îi se potrivește? Nu cumva va fi o relație dezechilibrată între cei doi? Educația pacientului presupune o educație mai degrabă informală și non-formală, oricum o educație deschisă. Educația medicilor, în mod clasic, este o educație formală. Sunt foarte puține uși deschise către o educație informală sau non-formală. Pentru că sistemul are un design în așa fel încât nu te încurajează să mergi dincolo de educația formală. Iar asta, în mod clar, este o barieră dacă ne uităm la inovația în oncologie. Da. E, din nou, ați mai adăugat o componentă la complexitatea tabloului despre care vorbim. Trecem mai departe, într-o arie la fel de complexă, și următorul speaker este domnul Șerban Gheorghiu, member of Board Mission on Cancer. Acea misiune pe care a inițiat-o domnul Bușoi și despre care vorbeam mai devreme.
Într-adevăr, rolul domnului Gheorghiu, care a vorbit astăzi în cadrul evenimentului, este de a consilia membrii Comisiei Europene asupra acestui domeniu foarte complex și cu foarte multe detalii specifice. Citez. Trebuie să facem vocea României auzită în cadrul Planului European de Control al Cancerului. Cancerul reprezintă o povară în creștere pentru Europa, atât din punct de vedere al costurilor, cât și pentru societatea în general. Inovația și integrarea medicinii translaționale ar putea fi cheia. Trebuie să țintim prevenirea cancerelor care pot fi prevenite. Trebuie să susținem tratamentul oncologic prin inovații și parteneriate. Twinning-ul poate fi soluția în acest sens. Este important să avem și să împărtășim date relevante în cadrul inițiativelor de PHC, Personalized Healthcare. Living Labs reprezintă baza parteneriatelor de tip twinning. Iată încă un speaker care accentuează importanța acestei idei de parteneriat est-vest, să spunem. Microfonul, domnule doctor. Ideea de parteneriat, ideea de twinning, ideea de colaborare și conceptul de medicină personalizată, de fapt. E foarte important să vedem cum va arăta raportul pe care membrii boardului Misiunii pentru Cancer îl va face și cum va fi el perceput la nivelul Comisiei Europene, pentru că în funcție de acești parametri se vor controla foarte multe acțiuni, spuneam, unele în relație cu planul european, iar altele care își propun obiective pe termen mediu și lung. Legat de prezența lui Șerban Gheorghiu, noi intenționam înainte de pandemie să avem un șir mai lung de consultări cu diversi actori. S-a întâmplat ca astăzi să fie prima întâlnire a unui reprezentant al Boardului Misiunii pentru Cancer cu stakeholderii, să spunem, din România. Este doar o primă întâlnire, o luare a pulsului, dacă putem spune așa. Ce este remarcabil? Remarcabilă este dorința de a face România parte din această conversație legată de cancer. Și nu am nicio emoție să spun că prin activitățile în care am fost implicați în ultimul an, un an și jumătate, cred că România s-a plasat foarte bine în acest context, iar grupul de speaker de astăzi, foarte mulți români, de fapt e un grup care a putea să împingă foarte bine subiectul. Am vorbit pe parcursul emisiunii despre cât de important, despre cum Uniunea Europeană ar trebui să-și asume un rol în această luptă împotriva cancerului. Noi însă trebuie să fim conștienți că tratatul Uniunii Europene nu se poate schimba. Iar acest lucru presupune găsirea unei formule consensuale de lucru între cele 27 de state membre în contextul luptei împotriva cancerului, planul și misiunea. Probabil că va exista o formulă de lucru, de coordonare, de sharing între autoritățile de la Bruxelles și fiecare stat membru. Însă, în final, fiecare stat membru e cel care va implementa prevederile și le va implementa în relație cu toate aceste proiecte, toate aceste inițiative despre care am vorbit astăzi, EU for Health, primul program al Uniunii Europene pentru Sănătate, Planul European de Luptă împotriva Cancerului, Misiunea împotriva Cancerului, Horizon Europe, programul de cercetare al Uniunii Europene, IMI, proiectul comun al Comisiei Europene și al FPIA de cercetare, la care se adaugă în România programul operațional de sănătate, iarăși primul program operațional de sănătate pe care îl va avea România, plus alocarea de fonduri europene cu o parte consistentă pe cercetare, dezvoltare, inovare. Ca să nu mai vorbim despre fondurile pentru infrastructura spitalicească. Sunt foarte multe oportunități, remarcați lucrul acesta, și cred că scuza clasică pe care am auzit-o de 20 de ani, poate chiar mai mult, dar înainte nu eram atent, și anume că nu avem bani, cred că această scuză
va dispărea sau cine se va folosi în următorii 7 ani de această scuză, pur și simplu trebuie, cum să spun, nu merită absolut nicio atenție. Pentru că bani vor fi și depinde doar de capacitatea noastră de a-i folosi și de a le da valoare. Iată, ați transmis un mesaj foarte puternic și foarte important și nu sperăm decât să ajungă și să-l audă cine trebuie din țară, pentru că la nivel european, cu siguranță, gândurile se îndreaptă în acea direcție. Ultima, dar nu cea din urmă pe lista de speaker, este doamna Ioana Bianchi, External Affairs Manager RPIM. Și aceasta... Doamna Bianchi a adus câteva detalii asupra poziției RPIM, care este Asociația Română a Producătorilor Internaționali de Medicamente. Doamna Bianchi a exprimat o idee care mie personal mi s-a părut foarte interesantă, aceea de a identifica un nivel minim de îngrijiri medicale care să figureze în absolut toate planurile de sănătate, indiferent de nivelul socioeconomic al țărilor europene. Citez: nicio țară nu poate reuși pe cont propriu în combaterea acestei probleme. Propun să abordăm această atitudine în lupta împotriva cancerului. Înainte de a închide distanța de acces, propun să încercăm să o micșorăm, să găsim punctul comun al îngrijirii medicale care ar trebui atins de fiecare stat și să setăm o perioadă pentru acest lucru. Trebuie să stabilim un cloud de date europene. Trebuie să stabilim definiția navigatorului oncologic și să stabilim nivelul de educație necesar pentru această nouă însărcinare. Cât despre planul european de combatere a cancerului, este nevoie de o abordare integrată. Pacienții au nevoie de o cale clară de urmat prin sistemul medical și proceduri clare de monitorizare. M-aș referi la componenta de cloud european de date. La această componentă s-au referit mai mulți, s-a referit și Șerban Gheorghiu, s-a referit și Mark Lawler, s-au referit și membrii Parlamentului European. Este și o recomandare pe care noi am făcut-o. Și m-am bucurat să aud astăzi de la cel puțin două persoane ideea de implicare directă a persoanei, a pacientului, în dezvoltarea și în generarea de date în acest cloud european. Dacă noi vom gândi cloudul european, sumim baza europeană de date pentru cancer, ca o sumă a datelor despre cancer de la nivelul sistemelor de sănătate, s-ar putea să avem un cimitir de date. Știm cu toții, sigur, sunt sisteme performante din acest punct de vedere, dar sunt sisteme care sau în care valoarea datelor este percepută la un nivel extrem de scăzut. Deci, cu alte cuvinte, nu o să putem avea o imagine foarte clară din perspectiva datelor despre cancer dacă singurul input va veni pe calea formală a sistemelor de sănătate. Trebuie să găsim o formulă prin care să îi implicăm direct pe cetățeni în generarea și în împărtășirea datelor cu acest cloud european, desigur în condiții de securitate a datelor, de privacy pentru datele respective și în condițiile unui consimțământ informat și a unui consimțământ care să poată fi retras sau adaptat în orice moment. Cred că elementul esențial în relație cu datele este transparența. Persoana respectivă trebuie să știe când și cum și în ce scop sunt folosite, dacă sunt folosite, datele pe care consimte să le pună în cloudul european. În același timp, trebuie să conștient sau conștientizat de posibile beneficii pe care ar putea să le aibă în momentul în care decide să contribuie în acest mod. Beneficii care pot fi pe tot lanțul de îngrijiri, de la prevenție, la depistare precoce, la diagnostic și la tratament. Aceasta este iarăși o schimbare, sau ar putea fi o schimbare majoră de paradigmă, pentru că ar fi un bypass, de fapt, pe care al datelor, care ar ocoli sistemele de sănătate care nu sunt performante din acest punct de vedere.
Vorbesc despre date, importanța lor și raportarea pacienților la acesta și mi-am amintit de un sondaj efectuat în Marea Britanie în care o bună parte dintre persoanele intervievate au fost de acord să dea acces guvernului la datele lor de sănătate dacă acestea erau utilizate cu scopuri de a le îmbunătăți starea de sănătate. O dovadă că există deschiderea persoanelor către această abordare. Trebuie creată această relație de încredere reciprocă, pornind de la parametrii pe care i-am menționat anterior. Și trebuie explicat foarte, foarte bine. Am mai spus-o, cred, într-una din discuțiile noastre legate de COVID, că proprietarul datelor este pacientul. Dar dacă le păstrează pentru el, niciodată nu va beneficia la maximum de valoarea datelor respective. Pe de altă parte, și sistemul de sănătate, dacă are niște date despre un pacient, dar nu colaborează cu acesta, nu-i transmite încredere, nu găsește o cale de dialog și de a intra în contact, de a da valoare acelor date, sistemul de sănătate și pacientul ambii pierd. De fapt, este o relație care trebuie construită. Am ajuns la finalul emisiunii după o oră de rezumare a evenimentului online și încheiem cu un sondaj IMAS făcut în colaborare cu Centrul pentru Inovație în Medicină, la fel cum ați decis să încheiați și dumneavoastră evenimentul. Întrebarea la care au răspuns oamenii a fost: care considerați că ar trebui să fie prioritatea planului european de luptă împotriva cancerului? O întrebare pertinentă, o întrebare foarte importantă. Și cea mai mare proporție, 41,1%, au considerat că prevenția și diagnosticarea timpurie a cancerului ar trebui să fie prioritatea. 20,8% au considerat că accesul pacienților la servicii medicale corespunzătoare. 20,2%, iată un procent apropiat, au considerat că investițiile în domeniul cercetării medicale. Iar mai bine de 11% s-au referit la informarea populației cu privire la factorii care pot crește riscul de îmbolnăvire de cancer. Cum vedeți dumneavoastră aceste date? Să spunem că datele complete ale acestui studiu le vom prezenta săptămâna viitoare într-o ediție specială. Este un studiu pe care îl realizăm tradițional, este a treia ediție, am avut în 2016, 18 și în acest an, încercând să înțelegem atitudinile și percepțiile oamenilor despre cancer. Poate oamenii își amintesc că în urmă cu 2 ani am adresat întrebarea: care credeți că ar trebui să fie prioritatea României din punct de vedere medical pentru exercitarea președinției Consiliului Uniunii Europene, iar 2 din 3 români au menționat cancerul. A devenit o realitate. Am folosit acele date, au fost extrem de importante și au validat că ceea ce noi am susținut, bazându-ne pe alte tipuri de date și de analize, are o expresie la nivelul societății. Dacă ne uităm la aceste date, ne bucurăm odată că, ceea ce anticipez puțin, vom vedea săptămâna viitoare în materie de prevenție și depistare precoce, pare a se confirma. Pare că aici ar fi interesul cel mai mare al oamenilor. Dacă punem acest procent împreună cu 20%, de fapt, cei care spun că informarea asupra factorului de risc ar trebui să fie o prioritate, avem tot așa aproape 2/3 dintre români care vorbesc despre factori de risc, despre prevenție și depistare precoce, că ar trebui să fie o prioritate a planului european. Iar din discuțiile de astăzi, constatăm că o mare parte sau o preocupare importantă va fi în această direcție. Componenta de acces la servicii medicale, din nou, ne surprinde, aproximativ 20%, dar ar merita un comentariu investițiile în cercetarea medicală. Iar aici, comentariul pe care l-a făcut Șervan Gheorghiu, cred că surprinde foarte, foarte bine și ar trebui să ne pună pe gânduri. Probabil că oamenii nu se gândesc doar la cercetarea medicală în sensul de a ne uita cu atenție la gene, la expresia acestora,
la genul acesta de cercetare. Vorbeam mai devreme despre comportamente, despre atitudini. Cercetări în această direcție pot să aibă valoare atunci când noi ne propunem să pornim un program de screening, de exemplu, sau cercetare asupra diverselor politici, cercetări în domeniul health economics. Toate acestea cred că trebuie incluse în ceea ce s-a numit cercetarea în oncologie. E remarcabil că oamenii, un procent important, au văzut în cercetare o prioritate, pentru că acest lucru ar trebui, în mod normal, să se translateze într-o schimbare de optică, așa cumva, asupra modului în care banii de cercetare sau pentru cercetare vor fi folosiți în următorii 7 ani. Dar dacă aș detalia acest subiect, cred că vom face ca emisiunea din această seară să dureze mai mult decât evenimentul online propriu-zis și sigur nu ne propunem să avem un astfel de record. Reținem subiectul cu cercetarea și unde ar trebui să meargă fondurile și cum ar trebui să fie ele evaluate și îl abordăm într-o emisiune viitoare. Dedicăm o emisiune doar acestui subiect ca să putem să dezbatem problema pe toate părțile ei. Am ajuns la finalul emisiunii, așa cum spuneți, ne revedem săptămâna viitoare în același format când prezentăm datele interesante ale studiului Atitudini și percepții vis-a-vis de cancer. Noi vă mulțumim, raportul de gardă vă mulțumește pentru atenție și vă mulțumim și dumneavoastră, domnule doctor, că ați fost alături de noi. Sperăm că mesajele din această dezbatere de o oră și câteva minute vor fi reținute și înțelese pe cât posibil.